Ha! Bună ziua, oameni buni! Astăzi o să ne jucăm Five Nights at Freddy 4. De ce Five Nights at Freddy 4? pentru că încă este un joc destul de horror și pe care merită continuat, postat în continuare. Noi și suntem aici pe Five Nights at Freddy, nu știu dacă este Halloween Edition. Nu mă întrebați de unde am luat jocul. Nu mă întrebați. Bun. Hai să vedem. 5 days until the party. Niciodată n-am înțeles povestea de la FNAF 4. What did he do this time? Nu mă lasă să ies afară. Lasă-mă afară, lasă-mă afară. 4 știu că e ceva de legătură oarecum între FNAF-uri sau nu știu exact cum să explic. Da, în fine. Ideea e că mie îmi plăcea foarte mult FNAF-ul când eram mic, aveam pe telefon și 1, și 2, și 3, și 4 și când a ieșit al 5-lea, adică Sister Location, toată lumea era insane. Toată lumea se juca. Close door, hold shift, use flashlight, CTRL. Aha, bun, hai că am învățat să ne jucăm și pe calculator. Niciodată nu am jucat FNAF 4 pe calculator. E premieră. Bă, cred că până se spawnează vreun ăsta, cred că stăm așa pe spate. Că eu știu că cam pe la 2 noaptea încep ăștia să vină cu adevărat. Aici la Foxy mi se pare că nu vine din prima. Na, mă rog, niciodată n-am înțeles jocul ăsta în adevărata esența lui, adică înțeleg că trebuie să merg la uși și să aud cu atenție dacă respiră sau dacă se aude ceva. Dar erau unele momente în care auzeam, închideam ușa, țineam ușa închisă mai mult de 5 secunde, o deschideam, mă omora. Cum? Nu înțeleg. Dacă el în tutorial zice că eu dacă deschid ușa, dacă eu acum aud un ceva aici lângă mine, închid ușa, aștept 3, 4, 5 secunde, după aia când deschid înapoi și dau flashlight, încă e acolo. Nu înțeleg cum funcționează. Poate că sunt eu prost, dar în fine. O să încerc să nu mor de la Chica din prima noapte, pentru că mi s-a întâmplat așa de foarte multe ori când mă jucam pe telefon. Și când eram mic la fel. Bă, detestam FNAF 4 atât de mult, deci n-aveți idee cât de mult îl ocoleam. Nu îmi plăcea FNAF 4 deloc, nici acum nu-mi place. Dar este un joc horror care este vechi și este foarte, foarte bun și merită jucat. Adică cred că e singurul joc FNAF la care gen chiar mi-e frică. Adică care chiar e horror în adevăratul sens al cuvântului, nu ca FNAF 2 sau FNAF. Da, și FNAF 3 e un pic horror, da, FNAF 4 ăsta chiar le bate pe toate. Aici pe dreapta trebuie să am grijă că mereu acolo mă moară Chica. Opa, am vrut să dau câtele. E 2 noaptea, practic, acum ar trebui să înceapă să vină, zic, nu? Parcă când dispare semnele astea care mi indică cum să mă joc, cred că atunci vin ăștia. Acum, uite, vedeți, au dispărut astea, nu mai mi-arată ce trebuie să fac. Gata, m-a lăsat aici singur, de izbeliște. Ia frate, joacă-te, descurcă-te. Vă sugerez să, dacă vă uitați la video ăsta cu căști, să nu vă mai uitați cu căști sau să dați mai încet. Pentru că pe lângă faptul că o să țipe animatronici când mă prind. Primul semn. Am auzit pași. Oh, shit. Deci la asta se referă Halloween Edition, ați văzut cum arată Chica. Mereu mă moară Chica, de asta când mă duc mereu la ușa din dreapta, sunt mult mai atent decât de obicei, pentru că mereu mă moară Chica din prima noapte. Ok. Nu cred că poate veni Foxy. Nu cred că nu o să mă moare Chica. Damn! Hai bă, se sună odată de... Bine bă, am terminat prima noapte, până acum e world record pentru mine, în viața mea n-am reușit să fac așa ceva. Glumesc că am ajuns până noaptea a doua. Din noaptea a doua, n-am mai trecut nicăieri. 4 zile până la petrecere. No exciting again. Asta e Mangle? Asta trebuie să fie Golden Freddy sau ceva de genul. Habar n-am ce trebuie să fac aici. Sincer vă zic, mă simt ca un prost. Probabil că oamenii care se uit la video ăsta și știu că mi-aș... Tomorrow is another... Ca mi-aș picior. Ia, hai să vedem. Deci pe câtele, bun, hai. Hello. Ahahaha. Hai mă, vino. Căcat. Nice. Păi băga mi-aș piciorul că dacă nu vine mai repede
Ah, căcat. No, acum o să începem noaptea normal, de la 12 noaptea. Nu e mișto deloc, dar aia e. Ar fi fost frumos să încep de la 2, dar sunt dezamăgit de mine. Bun. Hai că ne mișcăm. Perfect. Cred că o să aștept un pic așa. Am auzit ceva. Nu era nimic bun. Nu știu dacă din ce noapte vine Foxy, dar nu cred că din a 12-a. Din a 2-a. Am auzit în dreapta. Am auzit aici, păzea. Ok, what the fuck. Am cam dat alt F4 din greșeală. Am apăsat ESC. Nu știu cum să mă scoată. Bun. I-am dat aici continue. Bun, hai să vedem. N-am luat mapă, nu l-am nimerit pe balon, băi, băga mea și piciorul să-mi bag în el. Balloon boy. Batul balon. Nu l-am luat. Nu l-am pus pe X. Mamă, dar nu se întâmplă nimica. Încă nu știu că din a doua noapte, deja de la 12 mai vin băieții ăștia, dar văd că nu vin. Aici, știu că când se audă vase în bucătărie, Cica e în bucătărie și înseamnă că nu o să vină. L-ați văzut pe fraier? Pentru că eu l-am văzut pe fraier. Bun. Nice. Hai să vedem și aici că totuși... Dar nu cred că ar trebui să fie o problemă. Record mondial. Acum vedeți record mondial pe bune, vă zic. Damn! Nu cred că am auzit o dată până la 2 noaptea. Bă, dai prin pe proștii ăștia. Oh my god, cred că am bulan. Cred că am bulan, n-ai cum. Bă, cum scap? Bă, n-ai, e insane. Ok, deci cred că din noaptea a treia vine Foxy aici. Nice. Pere, cum sunt așa de bun la jocul ăsta. Trebuia să fiu mort până acum. Bă, deci, nu cred vreodată că o să ajung până la 4 dimineața în jocul ăsta, în a doua noapte. Bă, ești prost, chiar trec noaptea. Insane. Bă, deci eu niciodată am trecut noaptea a doua și chiar o să trec acum. E în bucătărie, sunt safe. Mă verifici la Foxy că îmi permite, ești nebun. Vai de capul meu, deci eu nu cred că am trecut noaptea a doua. Pentru prima dată în viața mea am trecut noaptea a doua, voi vă dați seama dacă e pentru prima dată. E insane. 3 zile până la petrecere. Mai știu, bă, care a fost povestea. Ia, hai că de data asta chiar îl prind. Pișa, mă, și pe el de sclav. Hai, mă. Hai, băiatul balon. Haide, băiatul balon. Haide, tată. Dacă nici acum nu te iau, sunt prost rău. Ia, fii atent că știu strategia. Da, hello. Ok, e aproape. Am apăsat fix când m-a luat. Bă, mă, ce m-a încăcat pe mine, bă, dar... Bă, fix când m-a luat am apăsat, să mor eu dacă nu. Pe bune vă zic. Credeți-mă. Bă, dar când vine Foxy? Mi-e frică acum. Că nu știu dacă trebuie să verific sau nu. Nici că aș vrea să vină Foxy, dar ziceam ca idee. Deja e record, orice aș face de acum încolo, e record mondial pentru mine, efectiv. Record personal. Niciodată n-am ajuns la noaptea a treia. Du-te de aici. Ești nebun că dacă îmi ziceai că sunt la noaptea a treia, acum 5 ani ziceam că ești nebun. Dar deci eu chiar vreau să verific din când în când și la ăsta. Măcar o dată la o oră, să fiu sigur. Ce căcat se întâmplă? What the fuck? N-am mai înțeles absolut nimic. What the fuck? Aoleu. Bă, ce căcat. Bă, băieți, eu am încercat. Pentru mine e ceva, un record. Bă, deci nu înțelegeți ce înseamnă pentru mine să ajung până la noaptea a treia.
Noaptea a treia, bă, n-am ajuns în viața mea, n-am ajuns la noaptea a treia, nu mă visam să ajung la noaptea a treia. Dacă v-a plăcut, cum spuneam, dați like, iar noi sigur ne vom revedea data viitoare, când poate chiar o să fac și eu ceva pe jocul ăsta. Pa!